Bună ziua! Astăzi vom face un orez cu spanac, o rețetă tradițional grecească pe care eu am transformat-o într-o variantă mai dietetică a mea, fără prăjire, în ulei. O rețetă, așa cum m-am obișnuit, de post vegană, care este foarte delicioasă, zic eu. Pentru această rețetă eu am folosit 1 kg de spanac proaspăt, o ceapă medie, 2 cepe verzi, un morcov, 2-3 căței de usturoi, 500 de ml de suc de roșii, bulion sau puteți pune chiar roșii tăiate cuburi proaspete, 250 de grame de orez cu bobul rotund, sare și condimente după gust. Pentru început vom pune într-o oală, de preferință antiaderentă sau cu fundul mai gros, vom pune pe foc mic o cană de orez cu bobul rotund, puțină sare, o cană jumătate de apă și o lingură de ulei care este opțional. Eu l-am pus pentru a împiedica lipirea boabelor de orez între ele la fiert. Vom tăia ceapa mărunt. Și o vom pune într-o tigaie, de preferință tot antiaderentă sau cu fundul mai gros. Vom tăia și ceapa verde, 2 fire de ceapă verde. Apoi vom tăia morcovul. Eu de obicei îl tai în cubulețe mici, dar puteți să-l dați pe răzătoare. Morcovul doar l-am spălat foarte bine și i-am tăiat capetele, nu l-am curățat de coajă. Eu de obicei îl pun cu totul cu coajă la mâncare. Și am tăiat și usturoiul, 2-3 căței de usturoi, am tăiat mărunt și am lăsat deoparte. Am pus tigaia pe foc mediu. Am adăugat aproximativ jumătate de cană de apă, am amestecat puțin și apoi am acoperit această tigaie și am lăsat legumele să fiarbă aproximativ 5-10 minute. Între timp am tăiat și spanacul pe care l-am spălat frunză cu frunză. Eu am avut un spanac mai mare, de aceea l-am tăiat. Bineînțeles, i-am îndepărtat rădăcinile și tulpinile mai groase. Dar dacă aveți un spanac din acela micuț, un baby spanac, nu este nevoie să-l mai tăiați, pentru că el se va topi la gătit. Între timp, orezul a rămas fără apă. Oprim focul și îl lăsăm acoperit. Ceapa și morcovul s-au gătit și ele, s-au muiat și vom pune peste ele spanacul. Spanacul este acum mai voluminos așa, dar o să scadă. Cred că știți din experiență că spanacul la gătit nu mai rămâne nimic aproape din el. Am adăugat încă jumătate de cană de apă, am acoperit și am lăsat să se înmoaie și spanacul. Când spanacul s-a înmuiat, am amestecat puțin, iar apoi am adăugat peste bulionul sau ce ați ales să puneți. Eu am pus o parte din el și voi mai pune după ce adaug orezul. Acum am pus și 2-3 căței de usturoi tocați mărunt. Acum voi pune orezul, care este aproape fiert. Îl voi pune peste și voi amesteca puțin. Iar apoi voi adăuga și restul de bulion.
pentru că am pus mai puțin la început și voi mai pune restul acum. Am amestecat foarte bine. Apoi am acoperit și am lăsat să fiarbă încă 5 minute. După 5 minute am stins focul și am lăsat încă 15 minute orezul așa acoperit. Iar după 15 minute, când orezul s-a mai răcorit puțin, am adăugat uleiul de măsline presat la rece, câteva linguri. Dar pentru cei care nu consumă ulei, din diferite motive, pot să omită acest pas. Acum am amestecat și am servit acest orez cu o salată. Ce pot să vă spun este că este foarte delicios acest orez cu spanac. Mie îmi place foarte mult. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată aștept reacțiile dumneavoastră în comentarii. La revedere! O zi bună!